Bună și astăzi o să vorbim cu Iuliana Beregoi. Deci, acesta este WhatsApp-ul ei. Asta e poza ei și să vedem. Văd că nu e online, sper să fie. Dacă îi trimit mesaj, bine. Bună! Văd că a intrat foarte repede pe WhatsApp. A văzut. Oare o scrie că mi se mai blochează telefonul câteodată? Sper să nu fie sin. Da. Oare o fi fake? Am găsit numărul pe YouTube. Uite că scrie. Yay! Sunt o fană. Mă bucur că a răspuns. Iramaș. Așa, să vedem ce mai scrie. Mersi. Pum. Ce liniște e pe aici? Da. Bun. Nu o să dau numărul ei. De pe YouTube. Încă n-a văzut, sper să vadă. Mamă, ce m-am lungit la 3 minute deja? A ieșit. Sper să intre din nou. Da. Cred că săraca e nebunită de cât să-i dau mesaje, pentru că unii chiar îi dau numărul pe YouTube. Oare nu avea net bun sau n-am eu net bun? Nu te superi, nu? Sper că nu s-a supărat. Mă rog. Da. Încă n-a văzut. E conectată. Yeah! Deja o să fac 5 minute, deja. Da. Mă rog.
Oare au vorbit cu cineva? Da, a văzut. Nu se supără. Yay! Da. Pot să dau numărul tău. Pe bune. Tău. Pot să dau numărul tău? Da, ca să știu că ea e Iuliana. Mai bine, că eu credeam că e fake, da. E ok acum. Știu că e ea. Poți să dau numărul tău? Pot. Și te rog că pot. Da, eu filmez deja de 6 minute, da. Ok. Ok. Deci nu pot să dau numărul ei. Scuze. Măcar știu că nu-i fake. Ok. Nu. Nu îl dau. Nu îl. Mă rog, dau. Ok. Da. Deci o să mai vedeți o parte pentru că din greșeală am oprit eu. Eu filmam. Poți să faci tu încheierea? Te rog. A văzut. Bine. Pa. Pup. Da, și cam asta a fost. Sper să vă placă și nu uitați de like, follow și o să vă las în descriere numărul meu, adică în sensul o să vă dau în descriere Instagramul meu și Snapchat-ul. Bine, bye!